Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi sunt cu Flavius din nou. Salut! Și astăzi o să ne jucăm A Night at the Restaurant. Și este cu ăsta, nu știu cum îl cheamă exact, e ceva Freddy, gen care seamănă cu Springtrap. Faza e cu tipul ăsta, atunci când a pus teaserul Scott FNAF 3, genera Springtrap într-un loc așa mai întunecat. Și au crezut ăștia că e un fel de Fredbeck sau e un urs și gen are fața asta așa, zici că e anemic. Bun, hai să dăm și mai play să vedem care e treaba cu jocul. Mamă, bă, dar ce bine să mișcă. Vai de capul meu. Mamă, dar ce bine se mișcă, iată cum mamă. Bă, dar ce are bă ușa? Nu merge ușa. Băi, frate, băi, fix, bă. Măcar de era butonul, tu dai. Bun, deci avem aici camerele. Avem aici camerele de pe FNAF 1. Bă, dacă e ceva acoperit și spart și gen intră aici lumina. Eu te bă, să mișcă astea, bă, ce faine. Dar unde se mișcă butoanele? Să vedem unde generate power. Am 37%. Mamă, nu zic că trebuie să stau aici să încarci. Mamă, bă, dar greu se mai încarcă. Mă, și Mamă, dacă vrei să faci asta, se duce atunci jocul direct cu noi. dar unde e, frate, antagonistul nostru? Merge să apăs? Nu merge să apăs pe pe nasul ăsta. Jocul e de cucat atunci. De căcat jocul. Se aude mișto ăsta, da. Doamne. Deci butonul ăsta e vai de capul lui și ăsta săracul nici măcar nu iau, te sa natura. Wow. Adu cuțitul și tai acolo. 100% natural. Ferească Dumnezeu, bă, cu engleză asta. Sau de Bă, dar ce urât e, bă, frate, zici că e un de la cum zici că e de la cum se numea, mă? Zici că e un cadavru, bă, frate. E scos din sicriu direct. Da, bă, bune, uite cum stă cu... Uite-l cum stă cu gura. Bă, e bine că e doar el și gen nu e altcineva. Cât de greu este să faci față unui animatron de ăsta? Bă, ce m-a speriat! Bă, de capul meu! Bine, se pare că nu e... Se pare că nu e doar unul. Se pare că nu e doar unul. Mă, și eu lui ăsta ce-i fac, mă, dacă apare la ușă? Că nu pot să închid ușa. Îi dai, mă, cu becul, că n-ai văzut că... Bă, ăsta stă întâlnit. Uite, bă, ești prost. Bă, dar tu vezi ce față are. Nu știu, e strâmb așa, zic. Mă, ăsta doarme... Bă, fii atent. Bă, fii atent, bă, dar ce poziții vivă are. Da, ăsta doarme gen doar pe o parte a corpului și de-aia are față. Văd că și ăsta, cum îl cheamă, endoscheletonul aici. Poate ăsta nu se mișcă, că dacă se mișcă și ăsta... Bă, hai să jucăm primele 3 nopți în videoclipul ăsta, dacă e. Băi, frate, dar râde, zici că e... Ia, uite, bă, ce strâmb e, uite ce urât e, bă, frate. Bă, arată de parcă ar scoate sunetele. Bă, dar ăsta râde ca un copil de 16 ani, ești nebun? Ia, așa face. Ai. Iută-l! Doamne, băi, frate, seamănă cu cineva, dar nu știu cu cine. Uite câta nasul are, câta nănău are, mă. Nu te știi de cineva, nu, dar nu o să-i zic. Cică omul ăsta, să iei așa gen seamănă cu Da, mă, animatronicul ăsta. Animatronul ăsta, animatronic, bă? Erau. Băi, frate, mă, zici că e un om bătrân, nu știu, vai, bă, de-astea-mi dă. Mă, și eu ce-i fac ăsta că e aici la ușă? Bă, ăsta, uite-te la bă! Da, parcă... Nu! What? Poți deschide televizorul? Bă, de ce? Ăsta, de ce să mișcă? A plecat! Oh. Mamă, scot... What? Bă? Ce-i fac? Ce-i fac? Nu mai mergi! A, trebuie să-i dai flash, mă! Așa. Dai flash că e frică de lumină, n-am mai văzut lumina soarelui de mult. Bă! Scăla toți bine. Bă, ăsta cine mai... FNAF, bă. Bă, am crezut că e doar unul, bă, frate, cât de mult m-am înșelat. Și ziceam și de... Și de endos. M-a speriat. M-a zicea și de la spec să nu se miște, bă, frate. Doamne, dar ce fel am țipat și eu. Haide. No, dar băi, frate, ești că destul de rapid jocul ăsta. A, bă, dăm generate power până la 100, cum ai... Bă, cred că nu ai un animatron, bă. Da, cred că nu mai un animatron, da, nu e problemă.
Dar nu uităm generate power, bă. Până la 100%. Oare nu există gen să dau peste 100%? Vom vedea și asta. Și am putut să gen pornesc astea. Ăla nu merge. Ma, bă, da. E cam pic așa Nu puțin. te și la celelalte camere. Și mă, să mă liniști că nu va veni moșul ăla. Nu vine moșul, frate. Vine cadavrul ăla. Cadar a fost scos din secret, mă. Amintești de o profesoară anume. Da, chiar, bă. Doamne, băi, frate. Băi, ce asemănare, bă, n-ai cum. Ultimate Custom Night. Ia se vede aici. Skill. Ia uite, nici nu pot să nimeresc camerele la clip. Vai de cap. Măcar singurul lucru care m-a învățat Ultimate Custom Night să fac e că gen să umblu destul de rapid pe camerele astea. Ba nu! Sister Location Custom Night. Sister Location Custom Night m-a ajutat gen să mă mișc mai rapid pe camere. Atât. În rest, Poate că da, la atunci când ai merg în voi o să ia... O să mă uit aici la pe direct în memoria canalului. Dar să fac că trebuie să acționezi mai rapid. de data asta am generat și noi power. Ia, 99, 100. Hai! Ia. Atâta merge. Nu știu ce la camere. Hai, uite numai aici. Bă, frate, dar ce... Băi, ce față de rău. băi, aia ziceam și eu. Pleacă! De ce trebuie să-i fac, frate? Ultima dată ați plecat. Nu, ia că s-a mișcat ăsta, bă. La camera 4 am mâncat, să știi cum stea ăla? Zici că era din 5 minutes set. Pula mea. A, da, mă, trebuie să-i dai flash, ai avut dreptate. Unde e ăsta? Ok. Se aude un, știi sunetul ăla gen de, nu știu, când se tărăsc pe jos, pe venturi, gen se aude sunetul ăla, nu știu. Știu. Era sunetul ăla la animații, gen. Așa se aude când apare la ușă. Bun, m-am înțeles. Acum sper să nu mai fie și alții. Yeah! Dar ce ciudat e 6am ăsta, nu știu. Ce vrea să semne asta? Ce vreau să zic autorul prin asta? Ce-a fost asta? Că a ținut? Wait. Acum am uitat că gen e A Night at the Restaurant. Oh, e hard mode! Da, mă. Oh! Da, mă, facem 3 Da, aole. da, mă, stai, bă, că nu erau... Bă, având în vedere că jocul e destul de puter, hai să jucăm și hard mode. Da, mă, e A Night at Five Nights. M-am mai putut ai și animație când vine. A venit. Nu poate la. Oare am ținut like-ul prea mult aprins că gen am ținut un cod cred că jumătate de secundă. Oare așa de stupid e? A venit. Care au și aia. Nu se vede de la ușa grea. Băi, frate! Mamă, și-am 12, bă! Așa plecat. A venit. Nu am ce schimb. Toate că se spune când vine la ușă, nu știu la ce ușă.
faci, frate, nu. Nu pilota, e pilota, altă pilota. Ce nu te poate? Bă, deci... Încar până la un 7. Fac, double kill mai înapoi. Ia. Bam, corect. Bine, bă, frate! Bă, frate! Mam, bă, dar ce intensă e! Bun. The bodies of 5 missing children who have been found in the restaurant has been shut down for investigation. The CEO refused to give a statement on this situation. Families have spoken out on their behavior as well as killer has been identified. Băi, L-a prins cu Willy. da, Băi, frate. 2 stele. Zicea mod secret sau? Nu cred. Cred că are mod secret. Bă, dacă a pus shift și hard mode. Nu, cred că e tot aia. Mă, acum hai să vedem ăsta, jumpscare-ul ăsta. Wow. Este episodul, băieți, sper că v-a plăcut. Din fericire am reușit să terminăm acest joc. Și ne nu s-a vedem. întâmplat ca data trecut pe Ultimate Custom Night? Da, e bine că n-am murit la 5 dimineața. Eu am fost Kenalfi și ne vedem pe data viitoare. Pa!